Bine v-am regăsit la încă un episod. Știu că e mai târziu acum, dar n-am avut timp să-l fac azi. Jucăm Battle Royale. Da, nu rank, e Battle Royale normal. Scoatem rank, o să jucăm. Suntem aici cu acest bărbat adevărat. Și poate de mâini. Cum ați văzut pe TikTok, am luat acest pickaxe care m-a chelit de V-Bucks și acum am 0 V-Bucks. Unde e item shop-ul? Uitați, acum nu mai pot nici să-mi iau V-Bucks și înapoi dacă în caz de ceva, dar oricum nu-i vreau pentru că e o achiziție foarte frumoasă. Ai ceva de spus? Da. Deci n-are nimic de spus. Acum îmi dau seama că am microfonul foarte departe. Revenim când ne-a băgat. Știu că se vede acest lucru pe aici, dar nu contează. Uitați că ne-a și băgat. Ce se întâmplă pe aici? Bine. Da, să nu uitați de like, subscribe și toate cele. Uitați cum se vede pe Crystal. Foarte frumos, foarte aranjat și cum trebuie. Unde mergem? Nu tilted. Ce? Nu mă găs mult. Loot like. Mi-apare la net acolo cu un X, văd. Știu că mi-a... Ce? Da, am sărit. Știu că mi-au zis pe SEO pe spate, dar n-am. Nu contește. Ia zi. Ne ducem acolo la cărți, dar dacă găsești ceva sniper, mi-l dai mie. Nu, aici. Bro, deci apa o să fie o problemă, deci. Știu așa. Mamă, să vezi ce n-aș să fie cu apa asta. Dar chiar, mie mi-arată acolo, unde spui alea să... Eu o să, YouTube, eu o să vă dau TikTok-ul meu atunci La final. după când terminăm asta, O să la... dau în comentarii. o să-l aveți și în descriere. Ok. Da. Și pe al meu cred că de acolo ați intrat. Eu că am cam căzut. Biggie. Dă-l încoa. Mersi. Bre. Ne băgăm biblia, poate găsești și o mini. Știu că calitatea video nu prea bună, dar aia e viața. N-am găsit mine. Nu-mi trebuie. Să pot aici. Mamă, Bine că nu mi-am dat big-ul, că am găsit mini. Și mă fac full. Știu că acum vedeți mai bine, hihi. Bă, dar eu cred că am combinat sezoanele. Tu ce crezi? Da. Că gen unele arme nu era în chapter 1 sezonul 1. Mamă, lag. Delay să acesta. Ai lag? Da. Dar tu, Aici am un mini dacă se vede. Tu știi cât de băguit e pickaxe-ul care l-am? Vezi arma asta, nu? Am, bro, eu mă duc... Ce m-a dat în același chest. Ce ți-a dat? Ăla al doilea. Ce ți-a dat? Aceeași armă. Și mai un mini. O, chest. Mama, dar apa asta... Am probleme cu ea. Băi, da, și eu, da. Dacă vrei bușă te faci. Eu zic să nu faci. Că mai meturi. Este, nu, ia să-mi dau eu cu astea că de-ale mele. Băi, nebun cât de avânt mi-am luat pe aici. Shotgun am. Mie probleme shotgun. Și ping. Eu nu pot pentru că am o poziție ca să se vadă tot ecranul. Niciun pam. Mamă, ce-ar fi ne dea pam legendar. Era fain. Dar nu știu. De acum 200? Bro, rachet, bun. Tactical. Da, pam... Nu.
N-am eu ceva, nu știu pe așa. Dar pampul legendar dă iară 200 sau? Da, știam eu. O chest. Bro. Chiar, jocul ăsta chiar are ceva cu mine de nu-mi dă shotgun. Nu trebuie pe meu. No, lasă că găsesc eu cândva. No, mâine la școală. Nașpa. De eu am săptămâna aia altfel. Am pump. N-ai chef de școală. Nici eu, dar am săptămâna aia altfel și e mai bine la mine. Da. Poate merge și noi în excursie. Ar fi ok. De cine? Unde? Ce tactică ai? Mai rău de gri nu merge. Pleci la mine aici? Dar nu prea-l văd să-i dau cu rochet. Nu, era să cad. Aha, e pe acolo, pe undeva. Uite că a construit acolo. I-am dat cu rochetul. Vrea să tragă după mine. Ce armă avea nebunul ăsta? Are una faină dacă... Uite acolo. I-am dat, nu știu. Mort. Are ceva ca lumea așa? Te-a dat altcineva knock. Wow. Bă, dar ce armă are ăla? Unde? Ce să-mi dau BT? Nu știu. Mama, de undeva. trage și după mine, mi-am dat seama de unde trage. Eu, e acolo sus. E acolo, vezi că dă unul. Unde-i? Și mai e unul pe insula asta aici. Vezi că am dat cu rochetul? Nu mi-am de asta pe rochet. 26, 26, cracked. 7, nu mai meturi. Vezi că mai vine unul? Iei mețurile, iei heal-ul, iei tot. Că vine unul pe tine. Nu pot, nu mai pot. Cu ce ți-a dat ăla? Are tot ce-mi trebuie. Wow. Poți să vin apă, că nici nu mă vede. Nu pot, că mă omoară el pe mine. Păi, n-ai meturi. Adică, stai așa. Pot să-ți dau aici drop, dacă vii. Vine pe mine, mamă, ăsta-i de la bunul, transpirat de la. Ai Până vine ăla mai de-astea de rachete, ai rachete. Dar are ceva de la îndepărtare. Da, vino mă, că... Da, ai rachete. Uite aici. Rachete îmi trebuie, nu materiale. Trebuie și materiale. Aveam materiale, frate. Nu chiar foarte multe, dar aveam. Salut, domnule. Uite-l pe ăsta. Bă, tu mai stai aici să te lupți. Da, păi ce vrei să mă omoare? Pe asta să se întâmple. Nu, că n-are shield. Tactical mai bun. Pentru mine. E bun. Așa. Stai să-mi dau și eu bigul. Vezi că vine ăla. Să mă fac full până când vine ăla. Eu zic să te duci. Păi aia mă duc. Dar niciunul n-au rachete, bă? Lasă. Să las, e în fața mea, cum să las? Mă, dar nu prea îmi place asta, că nu dă zoom. Bro, dar bun mai sunt și eu. Dar pe bune, bă, eu... Am scuză, am telefonul, dacă știi cum îl am. Dar și noi nu scop. Mă las că am fal de meci. Lasă care este varză. Parcă eu când joc așa solo, joc mai bine. Bro, și eu, gen. Am fazele alea, știi, când nici nu filmezi, nu faci nimic, știi, să joci așa la... Da, mă. Și când trebuie să... Da. Na, îți dai seama, aia vin să transpir pe tine, vine aia cu double pump, cu tot. Da, când joci cu cineva și na. Dar nu știu, parcă acolo nu vin așa mulți pe tine să te spamează. Da.
Bine, gen la două mai pleci de unele ori singur așa de nebun. Da, Și da, dai de un duo de la... Deci joacă din sezonul în care suntem. Mhm. Dar tu vezi că noi acum nu suntem în Dacă câștigăm niciun anul chapter, trecut, niciun de ăsta. Da. Suntem în Am chapter câștigat de 3 ori. OG, sezonul OG. Da, da. Nu știa și tu arme de la ea. Pam. Gloanțe de sniper ai? Sau îți dau eu ăsta că eu nu prea acum pot să trag cu Dă-mi el. mie că eu sunt cel mai bun pe el. Eu acum îl pot să trag cu el, că dădeam și eu. Glanțe? Gloanțe? N-am. Nu mai dă drop. N-am. E 30 de secunde vine zona, nu avem mașinuță de golf. Da, știu eu unde era lucrul ăla bun, acolo, pe undeva. Mie întreb, da, nu știu, poate din ceva problemă ai player acolo? Problema e că nu am glanțe pe sniper. Da, rachete ai? N-am. Bravo. Și faza e că ăștia ne campează. Trebuia să-mi lași mie ăla. Știu că ne campează. Măcar avem credință. În ce nu știu, dar avem credință. 49. Mamă, dar cam nașpa SMG-ul ăsta la îndemn. Bă, vezi că mai e unul. 0 hit, frate, cu SMG-ul ăsta încerc și eu să spamez și numere. Mă duc pe el. Nu știu ce să zic dacă e cea mai bună idee. Vezi că mai vine și a lui, A avut dreptate. care îi dau 0 hituri. Că dacă SMG 8 damage am dat, frate. Haide. Eu fug. Da, du-te, că fie vin după mine, știi? Și N-am rachete. nu, Aia. vin după tine. Dacă aveam rachete, frate. Mă ascund și eu aici. Rachete de aveam. Dar n-am ce să Dai fac. cu zipline. Și așa. Am mai fost scheme, mă. Eu încerc să nu mă nimerească, nu că fac scheme. Ești mongrală. Are. Mongrală. Ha? Am are, în sfârșit. De tare. Da, deci în acest meci o să fii cam solo. O să fiu solo, nu o să fii. Că tu ești mort. Na, e treaba că am dat de ăsta, de-aia am murit. Dacă nu dădeam de ăștia și noi. Nu, deci știam că n-am noroc. De mic mă aruncam în foc. Bravo, ia trag după mine. Cred că ți-a luat sniperul ăla. Ai să fugi tu singur, nu mai da. Frate, stai așa. Mă gândesc. Închide ușa. Mie închid ușa, eu fug. Fugi, dar nu mai chestii. Nu, mai bine mergeam mai încoa decât să mă urc pe munte într-un fel. Rachete de aveam. Tot morai. Eu nu sunt mort încă, da, dar te ajuta mai bine acolo, frate. Și miniuri mai multe. O legendă eram noi. Hai că da. Cine ne crede în Benji Fish ăia? Ești maker, mă. Chiar să tragă unul așa la mișto cu scarul legendar să-mi dea cap și să-mi dea one shot. Ar fi nașpa. Mamă, cum se aude PC-ul meu. Da. Îmi place mie hunting rifle, bă, că le dai așa frumos. Dacă nici aici nu găsesc heal. Bă, rog, dacă am mult de mers. Heal. Bandaje. Mamă, dar bandaje. Altceva. Să nu iei alea. Nu, că îți iei cu al de mergi dacă te Știu, duci. dar mă duc așa pe jos, gen. Ce zic, nu mă arunc în sus. Avem 14 minute, bine. Gen, o să vezi tu cum mă duc. Bă, dar nu mai la reboot, mă. Păi n-aveam cum, frate.
Așa mă duc eu. Să sperăm că Mai avem dăm o chest rundă. de asta. Da, mai dăm una. Sau dacă facem 20 de minute în asta, dăm un 1v1. Mm. Nu, dacă mai facem până la 30. Până 10 la... minute facem box PvP. Da, box PvP, da. Mm. Mai avem 5 minute până la 20. Cât? 5 minute. 5... Avem player aici. Nu, și acum cred că dacă terminăm meciul, ne băgăm la unde ăla. Da, e bun. Bra, nu scăs bun, n-ai văzut cum a fugit. Zona e bună. Orice ar fi, nu poți să o Vezi lovești. lanțe pe ăla. Uite ce... Uite, fuge ăsta. Mamă, ce hit îi prindeam dacă n-avea ăla. Mamă, vine zona și ne ia zona. Player în spate și ne ia playerul. Da, 2 playeri. Nu, băgăm box fight. Nu, băgăm un peace control, cred. Revenim cu el. Ne-a băgat și aici. Nu știu, de ține de leg ăsta, că e un fel de double pump. Prima dată la peace control cu pickaxe ăsta. N-am mai jucat la peace control cu pickaxe ăsta. Și am ăsta. Da. Bă, și altul tryhard. Mama, acum țin mai rău pe ăsta telefonul. Ah! Ce bă, tu dai de la pește? Mai știu eu un om care a mers așa să se lupte cu peștele. Ai eu! Bă, Bro! Bun, cum? cu talent. Cătălin talent, bă. Mamă, arestat sau ceva gen amendă, cred. Da, Da, hai că joc tryhard. jucăm tryhard aici. Suntem Da, da. cu cei mai buni jucători de fornite. Bro, gen, mereu când joc peace control pe videoclip e gen un fel de reclamă. Până aici a fost meciul, acum începem și noi cu glumele, cu mișto. Așa, bine, bă. Și am și telefonul nașpa și mă simt nașpa inconfortabil. Po, vine în spatele tău și tu nu știi. Mai decât. Aha, mă, nu mai glumim, bă, aici era doar o glumă, știi? Mai glumim, nu mai facem mirări să mă Mirelo! fac de râs, bă. Mă bag și-o tryhard. Mirelo! Eu pe videoclipuri sunt varianta mea, nabă, gen. Nu ți-ar fi dat și eu cu pistolul mult. Ca acum. Au. Ce faci, mă? Tu reci prin pereți? Da, bă, da. Mă alunecă mâna, bă, aia e faza. Să nu-ți mai alunece, în juro. Dar nu pe video meu, da? Mă pun pe loc. Da. Zic. Buf. Da, bă, un pic, stai. Da, bă. Da, să vă la aici, să mai transpir. Bro, asta făceam eu. Hai, Gata? da. Nu mă las. Uite. Acum să vedeți ce bună sunt. Mongral Junior. Victory. Hai, rematch. Trimeți, frate, da. Să ceri revanșa. Ia să mai mă șterg, bă, că n-ai văzut așa ceva, bă. Dacă știi de câte ori mă ștergem eu. Să
să șterg și eu PC-ul meu. 5, Eu tot asta le vreau. 7, curacel. Bă, m-am jucat cu un prieten ăsta cu trapul. Bă, dacă știi cum ne puneam trapuri. Unele bune, unele vai de ele, altele... Aoleu, mai bine nu le puneam. Ha. Țicam și eu. Ai noroc, bă. Ce noroc, frate. Asta ziceți toți. Așa ziceți toți când văd ba la 1v1. Nu vreau să dau pickaxe. Bro, ok. Eu n-am vrut să fiu chiar așa, dar dacă vrei tu, tu ai vrut. Bravo. Eu de ce credeam că pot să merg? What the fuck? De ce nu merg cu editul? Aici am mai campat. Cât nu m-a campat pe mine așa. Bă, dar tu ai văzut că amândoi eram cu pești în mână. Bă! Mamă, ce m-am speriat. Am făcut hâț-Johnule pe mine. Hâț-Johnule verde cu verde. Dorian Poșpa. Bă, când eram mic mă uitam la Dorian Popa, dar acum nu mai mă uit. Te-ai speriat? Ce? Aici mai am avut 20 și ceva. Bravo. Da. Asta zic. Îți dau cap, dar n-apuc să dau și cu a doua armă. Bro! Nu mi se pare corect ca Fortnite să existe așa. Deci eu jucam pe pickaxe, a? Bra. Am vrut eu să dau un pickaxe. Tu erai acolo, frate. Am înțeles. Unde erai, mă? E unde eram. Dacă mă crezi, nu mai știu, dar na. Eram eu acolo, normal. Eu nu eram lău? Salut! Bro, ok, hai că pe asta ai câștigat tu. Hai, ultima și... Ultima și? Avem 23 de minute. Mai 7 minute. Da, dar nu cred că facem până la 30. Nu știu. Bine, hai asta cu trapuri, cred. Vreau asta cu trapuri. O oră, da mă, o oră, ce ai? Hai, mă, nu vrei. Nu, logic că nu vreau. Poate live de o oră, când fac 50 de abonați. Bă, nu mergea să îmi trag editul înapoi. Eu credeam că e sunteară cu karma Cât aia. trebuia să mai ai avut? Mai aveam puțin. Acolo schimbam eu ceva. Bro, Bă, eu vreau să dau pickaxe, dar nu mai reușesc. Bă, what the fuck, Stampica? Ai văzut cum am mers? Uite, mă! ai murit în ăla.
Bă, frate, eu încercam să pun trep. Bro. Mai știi să pui trep. Hai. N-a mers. Ok. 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 Controller play 1. Bă, what the f... Mi-ai prins toate hiturile. Bă, dar nu merge să pun trep. De unde știi că sunt un controller player? Mi-ai zis? Normal. Cine nu-i controller player, gen? Aia care mongral. Adevărat. Mongral nu-i controller player. Când s-a apucat. Mongral. Vino puțin aici să arăt o schemă. Nu știu nici o schemă, nu vreau. Nu vrei să înveți o schemă? De la nena! No! Ok. Am văzut-o, dar... Ai zis că îți place de ea, a? Du-te, mă, că tu dai cu pampul și trepul. Ești bun de aia. Da. Ai încercat schema și ai făcut-o. Dar nu mai încerc cu pickaxe. What the fuck, m-am bugit iarăși. Ok. Unde ești puiul? Ok. Hai, dăm unul, că avem 27. Bă, ăsta și facem 30. Bun. Acum vreau Havoc. Să dau un Battle Royale și atât? No, pentru că o să avem 30 de minute. Bun. Ce? Mamă, focus. Halo, focus. Bă, unde mă? Bă, lasă-mă că mă duc pe Havoc. Da, asta zic acum. Acum sunt bun. Și eu, dar poziția nu mă ajută. Dacă vrei mai dăm unul după clip. Da. Mâine poate mai postăm. Da. Sau Păi poate da, chiar un două. trio. Bă, dar mie nu-mi intră acum că dacă știi cum stau. Am invers de poziția mea de bun. De pro player. Top și Dacă ar patru. veni Havoc înapoi, eu i-aș da la toți în cap. Și eu, frate, dar acum poziția nu mă ajută, înțelegi? Full box? Se zice full box, full pix. De la pix sau și la mine. Da, frate, dar tu știi cum stau eu acum? Că te batizi și tu în copile dacă stau eu cum stau normal. Dacă știi cum stau. Stau așa întins pe scaun, dar nu pot altcumva. Că cu Havocul te sparg. Dacă mă încălzesc puțin, numai 200 îți dau. De nici editorile nu vrea. Așa te-a activat. Nu! Nu m-am activat. Când mă activez fac mai urât. Eu fac când mă activez. Hai mă că s-a activat ele. Nu m-am activat, că joc mai bine când mă activez. Tu vezi? Ratezi. Știam că n-am șanse cu Havocul, știam să poate un pickaxe. Fix pe ținta mea pe capul tău a fost. Tu vezi, gen... Nu stau bine. Uite cât de prost joc, gen. Gen, astea mă. Dar încheiem episodul aici. Mâine și vă pup. Dați like, nu sub dislike doar.